Campanie de informare cu privire la infecția cu HIV sub deviza "Răspândește vorba, nu virusul". Studenții de la medicină își dau întâlnire cu craiovenii mâine de la ora 17 în mall-ul din oraș. Se vor purta discuții despre boala SIDA, cum se poate evita contractarea virusului, care sunt metodele de contracepție și se va discuta despre posibilitatea de a se testa gratuit. Cei interesați vor primi și pliante informative. Această campanie este desfășurată alături de Direcția de Sănătate Publică Dolj. Și discutăm mai multe despre acest subiect cu domnul Dumitru Mihai Teodor, coordonator local în cadrul acestui proiect. Bună seara, bine ați venit în platou! Bună seara, mulțumesc că m-ați invitat. Recunosc că nu am ezitat prea mult, pentru că problematica aceasta pe care o abordăm noi, cei de la Societatea Studenților Medicinici din Craiova, de pe Departamentul de Sănătate a Reproducerii, Departamentul SCORA, este una de mare importanță pentru toți și consider necesar ca oamenii să afle mai multe despre acest subiect, să fie informați. Avem două cazuri foarte puternic mediatizate în ultimele luni, cu acel tânăr din Segarcea Dolj și cu un alt tânăr din Constanța. Se spunea că aceștia ar fi întreținut relații sexuale neprotejate cu partenerele lor și astfel virusul ar fi fost răspândit. Ce trebuie să știe oamenii despre HIV și despre boala SIDA? În primul rând, sunt pus la curent cu aceste cazuri. Pe primul dintre cel din Segarcea, chiar am avut o campanie acolo, am fost informat de o prietenă, eu fiind din Segarcea, și am ținut o acțiune de informare a elevilor. Am avut elevi de la clasele a 5-a până la 12-a, 300 de elevi, și am încercat să informăm, am încercat să le spunem ce este HIV, care este diferența între HIV și SIDA, cum se transmite, cum nu se transmite și mai ales cum se pot proteja. Da, foarte importante aceste aspecte, pentru că oamenii au o tendință de a-i pune la zid pe cei care au această boală, tocmai din neștiința acestor posibilități de a contracta virusul. Oamenii nu sunt informați cu privire la ce înseamnă această boală. Vă rog să ne dați mai multe detalii. Da, mă bucur că ați atins subiectul acesta, pentru că un alt obiectiv al SCORA este combaterea stigmatizării, pentru că oamenii nu sunt informați. Noi încercăm să combatem lipsa orelor de educație sexuală în școli, care, după mine, este una din cele mai importante materii care ar trebui făcute. Oamenii trebuie să știe, în primul rând, că HIV este un virus care se transmite foarte greu. Spre exemplu, dacă o persoană seropozitivă se taie în acest colț și eu o să mă tai peste 10 minute, eu nu o să contractez acest virus, pentru că virusul trăiește 3 minute în aer. Un alt lucru foarte important: virusul nu se transmite prin sărut. Persoanele seropozitive, deși nu se pot vindeca, primesc tratament și ne putem lăuda că în România beneficiem de unele din cele mai noi și cele mai eficiente tratamente anti-HIV. Persoanele seropozitive care își depistează acest virus și se tratează, iau tratamentul cum trebuie, pot ajunge să trăiască, au o speranță de viață cu 8 luni mai mică decât o persoană sănătoasă. Deci, practic, pot trăi la fel de mult și mai mult de atât, pot avea orice fel de profesie, pot avea familii și pot avea copii care să fie sănătoși. Acest caz cu tânărul din Segarcea a dus la testări mai mulți oameni decât în mod obișnuit. Ce trebuie să știe despre aceste teste craioveni? Pentru că nu dintr-un singur test e suficient să știi dacă ai contractat acest virus. Da, în primul rând este foarte important ca cei care au întreținut contacte sexuale neprotejate sau cei care au folosit aceeași seringă să se testeze, ca să fie siguri. Testul se face gratuit de 2 ori pe an la Spitalul Clinic de Boli Infecțioase din Craiova. Testul este foarte simplu, l-am făcut și eu ca să mă pun în postura unuia care se testează. Testul se face în 5 minute, rezultatul este confidențial, se dă după circa o săptămână și este, consider eu, mai bine să fim siguri. Și în caz că avem acest virus, este foarte important să nu intrăm în panică și trebuie să știm că ni se asigură gratuit tratamentul și consilierea psihologică. Ne-ați menționat mai devreme că ați derulat chiar o campanie în orașul Segarcea, ați stat de vorbă cu oamenii. Ce spun despre toată această isterie care s-a creat? Erau oamenii informați cu privire la aceste lucruri? Nu, din păcate, cum am spus, e unul din efectele lipsei educației sexuale în școli.
Oamenii nu erau informați, oamenii erau panicați, credeau unii din ei că doar strângând mâna cu persoana aceea care s-a dovedit a fi infectată au contractat acest virus, nu știau cum se transmite și am încercat să-i calmăm tocmai prin informare, pentru că acesta mi se pare cel mai important lucru. Tocmai asta veți face și mâine prin intermediul acestei campanii, veți sta de vorbă cu oamenii, vor fi și pliante de care vor beneficia. I-ați pregătit pe studenții înainte pentru aceste întâlniri? Studenții, și voluntarii. Voluntarii SSM sunt pregătiți, cei din ani mai mari, iar pentru cei din anul întâi am pregătit o sesiune de instruire 10-15 minute înainte, în care să le spunem exact ce informații trebuie să le dea oamenilor, cum să-i abordeze, cum să le spună despre această campanie, cum să le spună despre virus, despre cum se transmite. O să distribuim pliante, am făcut pliante speciale pe care am inclus și numele unui site pe care vrem să îl lansăm, se numește răspundeștevorba.info, fără diacritice. O să menționăm acolo informații despre HIV, toate lucrurile pe care o să le spunem și oamenilor se vor găsi acolo mai pe larg, precum și informații despre campanie, și va avea acest site inclusiv o secțiune în care le vom răspunde oamenilor la întrebări, pentru că mi se pare foarte necesar să primească aceste informații de la persoane care au date medicale corecte. Mulțumesc tare mult pentru prezența dumneavoastră. Așadar, mâine de la ora 17 în mall-ul din oraș, toți cei care vor să știe mai multe despre acest subiect